Bună ziua! Numele meu este Capre Manel Răzvan, sunt absolvent al Colegiului Național Unirea. Ulterior am absolvit Universitatea Petru Maior, iar momentan lucrez ca și iOS developer la o platformă de joburi. În timpul liber obișnuiesc chiar să dezvolt anumite contracte în domeniul developmentului și am început încă din liceu să cochetez cu rețelele sociale, fapt care a dus la dezvoltarea unor comunități online. Te rugăm să descrii când și cum ai început să îți creezi identitatea digitală. Identitatea digitală. Da, am început încă din liceu. Pe atunci era în vogă un site de socializare numit Ask.fm, iar cu timpul am început să descoper că site-urile de socializare pot să fie niște forme care pot, pe lângă socializare, să-ți aducă și beneficii. Beneficii atât pe plan profesional, cât și pe plan financiar. Astfel că am descoperit ce înseamnă viralitatea unor postări, am descoperit ce înseamnă să dezvolți anumite comunități și am reușit astfel să-mi construiesc o identitate digitală care ulterior m-a ajutat să fiu bun și la jobul pe care îl am și să dezvolt și alte activități în timpul meu liber. Te rog să-ți descrii identitatea ta digitală, ce fel de rețele folosești și cum le folosești pentru promovarea ta personală. Da, rețelele de socializare trec încetul cu încetul și fiecare rețea de socializare are timpul ei. Cu siguranță avem rețele de socializare care acum sunt la modă și le folosește toată lumea pentru că toată lumea e acolo, dar trebuie de fiecare dată să știi cărui public vrei să te adresezi și ce fel de content vrei să oferi publicului respectiv. Spre exemplu, dacă vrei să te adresezi unui public de copii, probabil în perioada de față, o platformă foarte ideală e TikTok. Eu am ales să nu o folosesc, tocmai pentru că am dorit să mă adresez unui altfel de public, astfel că mi-am dezvoltat o altfel de identitate pe LinkedIn, care este un site de socializare. Mai mult un site unde îți găsești joburi, unde poți să-ți creezi o identitate digitală, o identitate care poate să te ajute ulterior profesional. Însă fiecare rețea de socializare are un scop și trebuie să alegi tu dacă vrei să folosești rețeaua respectivă sau dacă nu vrei să folosești. Te rog să ne descrii strategia ta de menținere și monitorizare a identității și reputației tale digitale pe piață. Strategia e destul de simplă. Trebuie să fii conectat întotdeauna, în permanență, cu oamenii care te urmăresc. Și de aceea trebuie pentru fiecare platformă pe care o folosești să ai un anumit tip de content. Spre exemplu, vă spuneam adineauri despre LinkedIn. Pe LinkedIn trebuie întotdeauna să vii cu postări care țin de domeniul jobului, ce țin de piața forței de muncă, ce țin de dezvoltarea ta personală. Momentul în care treci în alt areal, spre exemplu Twitter, pe care din nou îl folosești, poți să folosești acea rețea de socializare pentru a-ți exprima părerile politice, sociale și tot ceea ce ține de acel lucru. Deci, ceea ce contează foarte mult este să ai content constant pe rețelele respective de socializare. Să postezi regulat, să ai întotdeauna noutăți și să fii întotdeauna unic prin ceea ce faci, să încerci să nu copiezi ce face altul sau chiar să-i preiei conținutul pe care îl ai. Există vreo slăbiciune a utilizării de către tine a rețelelor sociale pe care ai dorit să o evidențiezi? Da, este o slăbiciune pe care am descoperit-o și pe care recomand să o evitați. Este aceea de a ceda publicului ștafeta. Și ceea ce vreau să spun este să aveți grijă să nu postați ce îi place publicului. Pentru că, da, pe termen scurt,
o să fie o creștere și vă veți bucura poate de o popularitate mai accentuată, dar pe termen lung vă pierdeți identitatea. Oamenii întotdeauna caută oameni unici, oameni cu idei proprii, așa că încercați să rămâneți la ideile voastre și să nu postați ceea ce își doresc alții să postați. Asta ține începând de la mesaje până la fotografii și ținute pe care le adoptați dacă țineți neapărat să postați asta pe rețele de socializare. Există vreun aspect al utilizării de către tine a rețelelor sociale pe care ai dori să-l îmbunătățești și dacă da, care ar fi acesta? Da, cred că un aspect pe care l-aș îmbunătăți este ruperea de rețele de socializare și anume a timpului petrecut. Pentru că rețelele de socializare așa sunt construite, să petrecem cât mai mult timp pe rețele de socializare și recomand să vă rupeți de ele, să mergeți în afară, să vă loviți de lumea reală și apoi să reveniți înapoi la rețele de socializare și cu siguranță veți avea material pe care să-l împărtășiți acolo. De ce? Pentru că rețelele de socializare sunt pline de oameni care rămân acolo în bula lor și au nevoie de oameni care să vină din afară, oameni cu experiențe, care se plimbă cu metrou, cu tramvaiul, cu autobusul și aud lucruri și sunt gata să se întoarcă înapoi și să le evidențieze și să creeze virale. Că până la urmă, ăsta este unul dintre scopurile rețelelor de socializare. Mulțumesc. Mă bucur.